Bun găsit tuturor! Sunt Daniela și vă spun bine ați venit pe canalul Magia Firelor. Vreau să vă mulțumesc că vă aflați acum aici, pe acest canal și să vă spun că sunt onorată că faceți acest lucru. Acesta este modelul pe care vă propun să-l facem astăzi împreună. Este un model foarte ușor care poate fi făcut chiar și de către începători. Eu îi spun acestui model imitație de franjuri, pentru că în proiectele mele, în general, îl folosesc la acele obiecte de vestimentație care mi-ar plăcea mie să aibă franjuri. Dar acele obiecte de vestimentație care sunt lucrate cu fir foarte subțire, cum este acesta, spre exemplu, vă dați seama cum se încurcă aceste franjuri la spălat. Se încălcesc, se întrețin foarte greu, cu alte cuvinte. Și atunci m-am gândit să înlocuiesc franjurile cu un model tricotat care să imite cât de cât aceste franjuri. Eu la acest model întotdeauna îi fac aici pe margine, la capătul franjurilor, niște colțișori care imită vârful de franjure și atunci îți dau mai bine impresia de franjuri. Modelul poate fi folosit la șaluri, la bluzițe de vară, la cardigane, ponciouri și alte obiecte de vestimentație de vară. Schița acestui model este aceasta. O secvență a modelului este aceasta. Ea se compune din 3 ochiuri și 2 rânduri. Deoarece secvența noastră se reia la fiecare 3 ochiuri, va trebui să montăm pe andrele un număr de ochiuri multiplu de 3. Eu am montat aici 42 de ochiuri pentru acest eșantion pe care vreau să-l facem împreună. După ce am montat cele 42 de ochiuri, am lucrat un rând pe dos, toate ochiurile pe dos, pentru că așa modelul se aranjează mult mai bine și ochiurile se iau mult mai ușor. Facem acum primul rând al modelului nostru. Primul ochi îl iau nelucrat, pe următoarele două le voi lucra pe față. Și acum încep modelul propriu-zis. Deci am jeteu, ochi pe față și o scădere spre dreapta. Există mai multe moduri de a face aceste scăderi spre dreapta. Fie răsuciți cele două ochiuri care urmează, le punem înapoi pe Andrea și apoi le iau împreună și le lucrez pe față. Este un mod de a face această scădere de două ochiuri pe față. Urmează jeteu, ochi pe față. Eu aleg să fac această scădere spre dreapta astfel. Lucrez primul ochi, pe al doilea îl răsucesc, pe cel lucrat îl pun înapoi pe Andrea și pe cel răsucit îl trec peste cel lucrat. După cum observați, efectul acestei scăderi este același și mie mi-este mai ușor să lucrez un singur ochi, iar pe celălalt să-l trec peste cel lucrat. Continuăm secvența. Jeteu, ochi pe față, scădere de două ochiuri spre dreapta. Lucrez, răsucesc următorul ochi, îl pun pe cel lucrat înapoi pe Andrea și pe cel răsucit îl trec peste cel lucrat. Continui să fac așa modelul până la capătul rândului. Jeteu, ochi pe față, scădere spre dreapta. Jeteu, ochi pe față, scădere spre dreapta. Și am ajuns și la ultimile 3 ochiuri, adică ochiurile de margine, pe care am zis că le fac pe față, iar ultimul
îl voi face pe dos. Următorul rând, pe dosul lucrului, vom lucra toate ochiurile pe dos. Facem acum rândul 3 al secvenței noastre, care se compune din o scădere de 2 ochiuri spre stânga, ochiul pe față, care se menține pe tot parcursul modelului și un jeteu. După care se reia. Scădere spre stânga, ochi pe față, jeteu. Haideți să facem. Deci primul ochi îl iau nelucrat, următoarele 2 ochiuri le lucrez pe față. Acum am o scădere spre stânga, care se face clasic luând amândouă ochiurile odată și trag firul prin ele. Înclinația este acum spre stânga. Am zis, ochiul de față îl mențin și fac un jeteu. Reiau secvența, scădere spre stânga, ochi pe față, jeteu. Scădere, ochi pe față, jeteu. Și așa până la sfârșitul rândului. Acum am ajuns la finalul rândului cu numărul 3. Deci după ce am făcut jeteul, acest jeteu, fac ochiurile de margine. Două ochiuri pe față, iar ultimul ochi l-am făcut pe dos. Urmează rândul cu numărul 4, care este un rând de ochiuri pe dos. Primul ochi îl iau nelucrat și continui să fac acest rând numai cu ochiuri pe dos. După ce am terminat și acest al 4-lea rând, întorc lucrul și reiau secvența. Deci, practic, acum reluăm de la rândul cu numărul 1. Primul ochi nelucrat, următoarele 2 pe față. La rândul 1, așa cum am spus, avem jeteu, ochi pe față, scădere spre dreapta. Jeteu, ochi pe față, scădere spre dreapta. După cum vedeți, aceste șiruri de ochiuri lucrate pe față, cu scăderile aferente, au început să se formeze, iar ele sunt despărțite prin aceste jeteuri. Continuăm să lucrăm așa până ajungem la o lungime a franjurilor pe care o dorim noi. Important la acest model este să nu greșim alternanța dintre rândurile 1 și 3. Deci întotdeauna rândul 1 va fi urmat de rândul 3 și modelul se va relua apoi cu rândul numărul 1. Dacă întrerupem lucrul și am făcut mai multe secvențe, este important să știm cu ce începem. Să începem corect de acolo de unde rămăsesem. Pentru aceasta ne vom verifica astfel. După ce fac cele 3 ochiuri de margine, primul nelucrat, următoarele 2 pe față, ne uităm ce urmează. Observați că după acest jeteu avem ochiul răsucit aici și după aceea încă un rând, un fir, care vine de la rândul lucrat pe dos. Deci, evident, acum urmează jeteu, adică la începutul rândului eu trebuie să am jeteu. Este vorba de rândul numărul 1. Și deci vom continua să facem rândul numărul 1. Jeteu, ochi pe față, scădere spre dreapta.
jeteu, ochi pe față, scădere spre dreapta. Am ajuns spre sfârșitul rândului. Mai am 6 ochiuri, deci o secvență și ochiurile de margine. Urmează secvența jeteu, ochi pe față, scădere spre dreapta. Și acum ochiurile de margine, 2 ochiuri pe față și ultimul ochi pe care îl facem întotdeauna pe dos. Urmează rândul pe dos. Acum, presupunem că nu știu unde am rămas. Nu știu ce rând urmează, 1 sau 3. Pentru aceasta, după ce fac ochiurile de margine, primul ochi nelucrat, următoarele 2 lucrate pe față, se vede că aici am un jeteu. Deci rândul anterior a fost început cu jeteu. Adică este vorba de rândul acesta. El a fost început cu jeteu. Acum ne este clar că urmează rândul numărul 3, care urmează să înceapă cu o scădere spre stânga. Prin urmare vom lucra rândul numărul 3. Scădere spre stânga, ochi pe față, jeteu. Scădere spre stânga, ochi pe față, jeteu. Și tot așa până la ochiurile de margine. Scădere spre stânga, ochi pe față, jeteu. Am ajuns și spre sfârșitul rândului cu numărul 3. Avem scădere spre stânga, ochi pe față, jeteu. Nu uitați să terminați acest rând 3 cu jeteu, așa cum ne arată schița. După acest jeteu urmează ochiurile de margine. 2 ochiuri pe față și ultimul ochi lucrat pe dos. Urmează rândul de întors, care este un rând de ochiuri numai pe dos, și apoi secvența se reia de la rândul cu numărul 1. Lucrăm așa ce lungime dorim să aibă acest model. Vă doresc o zi cât mai frumoasă și spor la lucru!